12 familii și 40 de copii s-au bucurat miercuri pe stadionul Ion Oblemenco. Aceștia au primit cadouri de la portarul Universității Nicolae Calancea și de la soția acestuia, Iulia. Cei doi sunt la a doua acțiune de acest gen, făcută în numele fetiței lor de 3 ani, Jessie. Aceasta s-a bucurat alături de ceilalți copii, nu numai de cadouri, dar și de un program artistic realizat de tineri de la Palatul Copiilor din Craiova. Nu au lipsit nici concursurile și magia. Eu iubesc foarte mult copii și mi-am propus de când eram mică să fac lucruri de genul. Îmi doresc din suflet să-mi iasă treaba cu asociația, ca să o fac deja pe plan nu doar local, ci și național, doamnește, și internațional. Vreau să construiesc o tradiție cu Jessie Dăruiește. Acum este ediția a doua, anul viitor organizăm și ediția a treia și așa, an de an, Doamne ajută, să organizăm acest eveniment. Țin doar să-i mulțumesc Iulianei pentru ceea ce a organizat, cu puțin ajutor al meu, și sper că a ieșit frumos și să facem Jessie Dăruiește și în continuare. Cei ajutați nu au fost aleși întâmplător, ci de Direcția de Asistență Socială din Primăria Craiova. Nu toți sportivii care vin sau au venit la Craiova, pe lângă faptul că își fac treaba la echipele sportive unde activează, au și o implicare în viața socială a orașului. Ornicu Călancea, soția sa, fetița, reușesc de fiecare dată să ne surprindă cu asemenea evenimente. Cei doi soți Călancea vor înmulți acest gen de acțiuni care aduc bucurie și în sânul familiilor mai sărace.